Aliviu! Notă finală 8. Grupa A. Mihai Adrian. Urmează 70, 470. categoria 8-9 ani, minus 35 de kilograme fete. Vâlcu Diana, Vâlcu Bianca Udao, Teleașă Rebecca Tigru. Se pregătesc Gagiu Daria Rizia Ușu, Cebuca Andreea Dragonstar. Și, de asemenea, la băieți se pregătesc Stoica Florin Gabriel Anvila, Stanciu Sebastian Yamato Kai. Tradițional extern cu armă, 9-11 ani feminin. Avram Ana Maria, Teleașă Rebecca, Osman Nadin. Întrucât o concurentă se află pe suprafața de luptă CITA, vom face categoria tradițional extern, fără armă, feminin, 19 ani. Cristia Ana, Socaci Cindy, Crețu Iasmina, Ilinca Andreea, Mazilu Daria, Papa Roxana, Bărbătie Izabela, Pană Daria, Marin Bianca Florentina, Stanciu Mădălina, Vâlcu Bianca, Bădețcu Evelin, Răzduceanu Anca, Avram Ana Maria, Teleașă Rebecca. Nota finală 7,45. Leșin Andrei. Arbitri. Strigătorul primei reprize, roșu. La minus 70 de kilograme seniori, salteaua numărul 3. Întrucât Neciu Sorescu, Ionuț Grizea Ușu și Varga Ovidiu Comboș au fost o greșeală de arbitraj, se va reface repriza a 3-a. Multă lumea și ăla-i domn. Nu te dai aici, bă, băiatul meu. Domnul Rizia la masa arbitrilor. Vă rog să lăsați un metru față de suprafață. Mulțumesc.
Arbitrii, Meșina Andrei. Notă finală 7-0. câștigător al meciului, Teleașa Rebecca Tigru. 450, Moralu 450. Teodor Robert. Grupa B, 360, 360. Hai, Liviu! Hai cu Liviule! Finală 8 și 10. Socaci Cindy. Urmează suprafața numărul 2. Gagiu Daria, Rizia, Oșu, Cebuc, Andreea, Dragonstar. Se pregătesc Stoica, Florin, Gabriel, Avila, Tomescu, David, Cuceanli și Tudor, Ovidiu, Spartacos. Deci se pregătesc Stoica, Florin, Gabriel, Avila, Stanciu, Sebastian, Yamato, Hai și Tomescu, David, Cuceanli, Tudor, Ovidiu, Spartacos. Colțul roșu. Om la colțul roșu. Mișcă-mă! Sportivii sunt rugați să se echipeze la vestiare. Domnul Venu, sportivii să se echipeze la vestiare. Moralu Robert Teodor. Notă finală 8,8. Mișcă, Paule! Grupa B, 340. Categoria de vârstă 12-14 ani băieți. Ciurchiu. Răghiș Blănuț. Seara 20. Florian. Sătarov Moise. Văcuță Robert. Vidică Mihai. Intră Drăghici Blănuț și Sandu Denis. 8 și 10. Arbitri. Crețu Iasmin. Câștigătorul reprizei a doua roșu. Câștigătorul meciului, Ștefănescu Liviu, roșu, Metronex.